Astăzi, la Casa de Cultură Idechirescu din Cerna Vodă, a avut loc o întâlnire cu elevii unităților de învățământ din oraș în cadrul campaniei de educare și conștientizare a proiectului Sistem de Management Integrat al Deșeurilor în județul Constanța. Astfel, toți cei prezenți au aflat mai multe informații despre colectarea selectivă a deșeurilor. Casa de Cultură Idechirescu din Cerna Vodă a fost astăzi gazda unei întâlniri la care au luat parte câțiva elevi și mai mulți reprezentanți ai proiectului Sistem de Management Integrat al Deșeurilor în județul Constanța. Școlarilor le-au fost prezentate principiile colectării selective a deșeurilor și, de asemenea, au fost încurajați să participe la o demonstrație și la un concurs pe echipe prin care au fost educați să folosească în mod corect pubelele. Întâlnirea de astăzi de la Cerna Vodă cu copiii decurge ca de altfel toate întâlnirile noastre care le avem în județul Constanța cu copiii de categoria aceasta de vârstă, adică foarte bine, foarte bine, fiindcă ei sunt foarte receptivi, este vârsta la care lor le place să discute astfel de lucruri și noi credem că ei pot să aprofundeze aceste noțiuni despre colectare selectivă, despre reciclare, sunt lucruri pe care ei trebuie să le învețe de mici și ei trebuie să învețe inclusiv să folosească aceste pubele, fiindcă noi practic îi învățăm culori de pubelor, va trebui să știe fiecare din acești copii ce se colectează în pubela de culoare albastră, de exemplu, ce se colectează în pubela de culoare galbenă, ne jucăm cu ei, primesc materiale promoționale, astfel încât noi la sfârșitul acestor întâlniri să avem satisfacția că ei știu aceste noțiuni și, de ce nu, să le discute inclusiv cu părinților, cu bunicilor și să învețe că este foarte bine să colectăm selectiv, este foarte bine să producem cât mai puțin gunoi și este foarte bine să folosim poate un compostor și să facem compost în gospodării. Sunt lucruri pentru care noi, Consiliul Județean, am primit bani de la Comisia Europeană, este un proiect de aproximativ 50 de milioane de euro, în care pe lângă campania de conștientizare care o avem cu copii, dar nu numai copii, o avem și cu adulții și suntem acum deja la 27-a întâlnire în județul Constanța, în diverse localități din județul Constanța, dar vă spuneam că prin acest proiect noi am reușit să închidem depozitele de deșeuri neconforme și unul din aceste depozite este aici în Cerna Vodă. Am reușit să creăm un depozit nou la toate care corespunde standardelor europene, bineînțeles, am achiziționat pubele, am achiziționat utilaje și încercăm să implementăm un sistem de management integrat al deșeurilor nou în județul Constanța. În a doua parte a evenimentului, copiii au fost implicați într-un concurs de desene ce a avut ca temă colectarea selectivă a deșeurilor, iar cele mai frumoase lucrări au fost răsplătite cu diplome. În cadrul evenimentului, copiii au primit materiale promoționale realizate în cadrul proiectului. Extraordinară, deoarece ne-a învățat alte lucruri, să colectăm deșeuri noi. Ce ți-a părut cel mai interesant de astăzi? Deșeurile menajere pe care trebuie să le colectăm, cum ar fi deșeurile criminalistice, alea. Deci informații noi și utile, cum ar fi. Da. Ai mai participat la astfel de întâlniri? Nu, prima oară. Ți-a plăcut? Da. A fost chiar foarte bine. Am aflat lucruri noi, care chiar cred că o să-mi folosesc în viață. Ce ți-a părut cel mai interesant la întâlnirea de astăzi? Când am făcut un mini-joc de rol. A fost chiar foarte amuzant, distractiv și am aflat lucruri noi, chiar. Și interesante. Da. Știi să colectezi selectiv deșeurile? Cum ar trebui să o faci? Sau măcar ai învățat astăzi? Am învățat astăzi. De sortat mai trebuie să... Da. Am văzut că ai luat și o diplomă? Da, pentru desen. Și te bucuri? Da, chiar mă bucur foarte mult. E prima oară când particip la un astfel de eveniment? Da, este prima dată. A fost super, am învățat lucruri noi și a fost foarte distractiv. Ai mai aflat până acum, înainte de această întâlnire de colectarea selectivă a deșeurilor? Da, dar acum am mai aprofundat, să zic așa. Mie chiar mi-a plăcut, adică am învățat jucându-ne și a fost foarte interesant. Ce ți s-a părut cel mai interesant? Când am făcut jocul pe roluri, să zic așa, da, pe grupe, a fost cel mai distractiv, mi s-a părut că... Văd că ați primit și câteva cadouri. Da, da, da. E prima oară când particip la un astfel de eveniment? Da, ce da, așa se. O să pui în practică ce ai învățat astăzi la acest curs? Cu siguranță.
Astfel de întâlniri se organizează periodic și pentru persoanele adulte care pot asista la o prezentare a proiectului și pot primi informații referitoare la importanța colectării selective și a avantajelor socioeconomice ale proiectului. Proiectul major de investiții, Sistem de Management Integrat al Deșeurilor în județul Constanța, este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European de Dezvoltare Regională, prin Programul Operațional Sectorial Mediu. El este derulat de către Consiliul Județean Constanța în parteneriat cu Asociația de Dezvoltare Intracomunitară Dobrogea.